Programul Masa Caldă va continua și în acest an, tot ca program pilot, pentru al 7-lea an la rând. Ministerul Educației a publicat recent lista școlilor, de data aceasta fiind 300 de unități de învățământ incluse, față de doar 150 de școli anul trecut. Selecția pare că a fost una pur politică, potrivit analizei edupedu.ro, care arată că peste 63% dintre instituțiile incluse în acest an în programul de Masă Caldă sunt din localitățile cu primari PNL. Din localitățile cu primar PSD sunt 21,7% din școlile listate de Ministerul Educației. Ministerul este condus de Sorin Câmpeanu, vicepreședinte PNL, care a declarat în luna mai că premierul Nicolae Ciucă, președintele PNL, i-a cerut să găsească soluții pentru extinderea semnificativă a asigurării unei mese calde în școli. La începutul lunii iulie, ministrul Sorin Câmpeanu a prezentat soluțiile găsite. Prin ordonanța de urgență adoptată, numărul școlilor participante în program era dublat. Însă, lista completă a școlilor a fost publicată abia pe 31 august, la aproape 2 luni de la momentul adoptării ordonanței de urgență. Pe lista, cu cele 300 de școli, au fost adăugate 161 de unități de învățământ noi față de anul trecut. Din aceste 161 de școli și licee, 102 sunt din localități cu primari PNL, 63% mai exact, de 3 ori mai multe decât cele 35 de școli aflate în localitățile în care primari sunt cei de la PSD. Dacă școlile reușesc să implementeze programul, primesc fonduri de 15 lei per copil pe zi pentru a putea oferi o masă caldă elevilor.